Vă salut, dragii mei și dragile mele! Bine ați venit și bine ați revenit în comunitatea noastră! Eu vă mulțumesc foarte mult pentru sugestiile filmulețelor, pentru întrebările voastre. Astăzi răspund la întrebarea Mihaelei, care mi-a cerut să arăt yoga facială, poate niște exerciții care ajută la relaxarea mușchilor în zona maxilarelor, pentru a evita scrâșnitul dinților în timpul nopții, fiindcă o cauză este anume rigiditatea în zona feții și a mușchilor masticatori. Persoanele care au această problemă au și o problemă cu dantura. Li se rod suprafața și emailul dinților. Mai mult ca atât, rigiditatea mușchilor faciale în zona gâtului, mușchilor masticatori, influențează la factorul estetic, deci se adâncesc ridurile nazolabiale, fața cade, pielea devine mai laxă, chiar și postura se dereglează. Dați să începem cu masajul gâtului. Înainte de a vă culca, deci cu mânuțele, puneți mâna pe zona gâtului și masați ușor. Ușor întindeți mușchii gâtului. 3, 4, 5 mișcări. Deci aceste mișcări relaxează mușchii, nu numai a gâtului, dar și în zona feții și în partea cealaltă. Ușor simțiți cum se întind mușchii. Relaxați bărbia. Puteți efectua aceste mișcări stând în pat. Un rol important în rigiditatea mușchilor faciali o are mușchiul trapez. Apucați cu mâna mușchiul trapez și țineți. Țineți. Puteți cu ambele mâini sau puteți cu o mână. Deci apucați și țineți. Și relaxați. Apucăm mușchiul trapezoid. Ținem 5 secunde și ușor lăsăm. 3-5 mișcări. Și în partea opusă. Apucăm mușchiul trapez. 3-5 secunde ținem și relaxăm. Relaxăm. Așa. Acum vom lucra cu mușchii tâmplelor și a scalpului. Ușurel masați. Timp de 30 de secunde, 1 minut. Un masaj punctat pentru a relaxa aponevroza scalpului. Să simțiți o plăcere. Respirăm ușor. Punem degetele la tâmplă și vom întinde mușchiul tâmplei,
căscând, deschizând ușor gura. Căscând, nu e nicio problemă. Deci întindem mușchiul cu degețelele, deschidem ușor gura. În așa mod lucrăm cu articulațiile, articulația mandibulară și maxilară, până la 10 mișcări. Simțiți cum se întinde zona feței. Respirăm ușor, apoi căutăm obrăjorii, căutăm mușchișorii, îi simțiți că sunt încordați. Mușchii faciali, mușchii masticatori și apăsăm cu falangele profund în adâncul țesuturilor și deschidem gura cât putem și masând de la gură până la urechi, ușor, ușor, parcă am frământa mușchii. Deci căutăm, puteți găsi și mici conglomerate de mușchișori, prelucrați ușor. Deci, să începem. Facem o pauză, putem repeta frământatul mușchilor faciali, masticatori, mușchilor bărbiei, de 2-3 ori. După o pauză mică, dați să mai repetăm. O să începem de la mușchii bărbiei. Dacă simțiți că aveți dureri în articulații, nu exagerați, ușor, ușor, efectuați aceste mișcări. Deci, după cum am spus, aceste mișcări le puteți efectua stând în pat, înainte de somn. Și apoi relaxați fruntea. Deci cu palma puteți sau iarăși cu falangele. Ușor, ușor, foarte, foarte ușor.
leger, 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 ca o alinare. Și să aveți un somn dulce și relaxant. Eu vă îmbrățișez, vă iubesc, vă doresc multă sănătate, iar dacă ai uitat să te abonezi la canal, abonează-te, activează și clopoțelul pentru a primi notificările noilor filmulețe. Dacă ești mai curajos, mai curajoasă, scrie și un comentariu cum ți-a fost aplicând aceste exerciții, cum te-ai simțit, ți-a plăcut, nu ți-au plăcut. Oricum scrie un comentariu pentru susținerea mea și a comunității, lucru pentru care îți mulțumesc. La revedere, cu drag de voi!